Salut, eu sunt Sergiu și bine v-am regăsit la un nou episod. De data aceasta vom face un unboxing la Sweet Kendamas. Hai să trecem. Deci aceasta este cutia Kendama. Avem aici un sticker cu ciocane. sweetkendamas.ro. Hai să deschidem cutia. Suspect germul la baie. Am revenit. Hai să desfacem. Ce nașpa să desfaci o kendama. Așa. Aici avem kendama care este foarte sticky, deci vă recomand. Dacă vreți să dați ceva gen lună, lunar flip, lighthouse flip, chiar asta, cu asta chiar puteți. Deci are un grip superb. Vă recomand. Vedeți switch? Ok, hai să o lăsăm deoparte și să trecem la stickere. Nu mai este nimic în cutie. Avem un sticker cu Prime. Așa. Punem aici. Avem ață de rezervă cu perlă și cu chestia asta roșie, care nu știu cum se cheamă, dar știu că se folosește la pusul să schimbi ața. Ok. Aici avem instrucțiunile și pe spate. Ok. Hai să pachetăm la loc. Ok, am împachetat la loc. Ok. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Sergio. Clipul cu tricuri pe această kendama va fi în episodul următor. Poate. Dacă v-a plăcut acest episod, să nu ezitați să dați like, să vă abonați și dacă vreți, dați și share. Eu am fost Sergio, ne vedem data viitoare. Pa!